nu are niciun drept asupra naturii, deoarece tot cine a fost dat, trebuie să protejăm. Trebuie să protejăm. Auzi? Facem lucrul acesta în clasa 8-a? Nu prea. Obiectul pe care noi îl studiem în clasa 8-a, ecologie, se ocupă și cu acest aspect, protecția mediului. Suntem responsabili în acest sens? Protejăm mediul, ascunzi. Există campanii de protejare a mediului, însă oamenii uneori nu respectă. Oamenii nu le respectă, da? Și nu le respectă în principal din privința educației, da? Deci nu spun că suntem prost educați, suntem educați bine, dar nu aplicăm ceea ce știm. Și v-am povestit că suntem exact ca un puzzle. Fiecare dintre noi și natura are de suferit din cauza consecințelor noastre. Dacă mie nu o să-mi pese de un aspect al naturii, și colegul spune la fel cum am spus și eu, peste câtva timp ce o să se întâmple? O să fim ca pești pe uscat, folosesc eu o expresie tot timpul, adică nu o să mai avem aer să respirăm. Da? Odată ce am observat atitudinea că odată ce un om nu respectă, și ceilalți. Spiritul de turmă, da? Da. Ia spuneți, în rândul elevi nu este dezvoltat sau? Da. Da. Dar voi, pentru că v-am și ales în cadrul acestui proiect, eu zic că o să învățați ceva. Și tot vă repet la orele de biologie și ceea ce mai citiți, ceea ce vedeți la televizor și o să puneți în aplicare, da? Omul, datorită omul pe parcursul vieții sale, ce face? Modifică permanent mediul înconjurător pentru a obține foloase de la el, da? Fără să se gândi la consecințe. Care este cel mai la îndemână aspect? Ok? Poluare, da? Poluare, da? Ce exemple de poluanți atmosferici cunoașteți? Gazele, poftim? Gazele toxice care provin de la mașini. Gazele toxice care provin de la mașini. Bănesc că s-a întâmplat dimineața să vă treziți așa într-o... în sensul că să vă uitați pe geam și să observați o ceață. Ați întrebat ce reprezintă o ceață? Da, este un tip de poluare a aerului. Este un tip de poluare a aerului cauzată de acumularea în atmosfera unor oxizi. Și dacă vă mai amintiți voi, este vorba despre anhidrida sulfurică, un oxid care, în contact cu un strat de aer cald, ce face? Îmbogățește atmosfera sub formă de aerosol și formează smogul sau ceață. Ei, despre acest fenomen, unde știe Miruna, Miruna a realizat un poster care, pe scurt, ne-l va prezenta. Deci ceața sau smogul. Ia să observăm, Miruna, ce aspecte a urmărit în acest poster? Păi, în principal, am urmărit cum se formează smogul și efectele lui care ne afectează pe noi și natura din jurul nostru și cum am putea opri Acest fenomen, da? Da. Aici putem observa cum toate gazele și fumul pe care îl emit fabricile și orașele se ridică în atmosferă și poluează aerul. Iar în acest timp, smogul este format din mai mulți oxizi de carbon și plus alți compuși organici care nu sunt benefici pentru noi. Iar în momentul în care o persoană se expune foarte mult la acest tip de poluare, sunt anumite urmări. Care ar fi acestea? Asta sănătății, de exemplu. Păi, Ne simțim dimineața când e ceața și încercăm să respirăm aer curat și nu avem de unde, practic. Păi ne simțim înmoleșiți, apar amețeli, afectează ochii. Și organele de simț, da? Exact, da? Și pot
dacă o persoană este expusă prelungit la acest tip de poluare, pot apărea și efecte cancerigene. Noi am putea opri toate aceste efecte prin plantarea unor zone verzi de protecție, mai ales în marile orașe, unde poluarea este foarte mare datorită zonelor cu multe fabrici, unde sunt emisii de gaze și fum, precum și utilizarea mai puțină a vehiculelor care poluează. Ia spune-te, folosești bicicleta sau repede te duci mașina în gata și la școală? Ia zi, ce nu folosești bicicleta? Da? Ați folosit-o? Da. Deci să înțeleg că folosiți mijloace nepoluante, gen bicicletă, Peugeot, nu? Cum spunem noi. Da? Peugeot cel mai modern, nu? Hai, la continuă. Așa, și astfel oamenii pot folosi alte mijloace de deplasare. Putem construi anumite zone pentru depozitarea deșeurilor, pentru ca acestea să nu ajungă în natură. Și astfel noi am putea opri acest fenomen să lase urmări grave asupra noastră și asupra mediului înconjurător. Mulțumim, Verona. Cred că v-ați lămurit cu smogul, v-ați lămurit de ce este ceasă uneori la primele ore ale dimineții, da?